Balanțele mele frumoase, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea de iubire pentru luna aprilie 2025 și vom începe ca întotdeauna cu cei care aveți o relație, dar apoi vom vorbi despre cei singuri, să nu uităm, dar rămâneți pe aproape. Hai să vedem, am adus acest minunat oracol, să începem cu el. Pentru balanțele care au o relație, a sărit un card, verbul creator. E momentul să începeți să stați de vorbă, probabil, sau să vorbiți despre ca și cum vorba dulce mult aduce, da? În această perioadă. Hai să vedem. Cu vorbele putem să creăm sau să distrugem. Cam asta este ce vrea să ne spună acest card. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul. Soarele, poți să creezi fericire, o atmosferă luminoasă, liniște, pace, împăratul, o nouă structură a relației, poate fi pentru alții dintre voi. Vorbim despre lucruri bune, dragii mei, și nebunul, o nouă șansă, un nou drum. Pentru balanțele care au o relație, ține de voi, de ambii parteneri, bineînțeles, aici nu vorbim despre unul singur, ambii parteneri au toate șansele, dacă vin cu mierea pe buze, cum ar veni, au toate șansele să-și recupereze relația. Important este să vorbim din inimă, cu căldură, cu empatie față de celălalt, să iertăm ce trebuie iertat, să ne eliberăm de ceea ce ne-a, nu știu, ne-a adus probleme în relație, nu mai contează, aici vorbim despre adulți care vor să-și reconstruiască relația și au toate șansele să o ia de la zero, din punctul zero, cum zic eu câteodată, da? Important este să existe voință, dorință, disciplină, curaj, iubire și căldură. Ce frumos! Așadar, un nou început pentru balanțe. Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți dintre voi. Vreau să scot un card ca sfat sau nu știu ce vrea să mai vină aici. Deci aici e ca și cum ți se spune, dacă tu vrei să fii fericit în această relație sau vrei să-ți recuperezi relația, modul în care comunicați între voi, modul în care vă comportați, modul în care vă asumați această relație și modul în care ați învățat din trecut ce s-a întâmplat în relația voastră va face diferența între cum a fost relația voastră până acum și cum va fi de acum înainte. Cam asta e ceea ce se vede și este super pozitiv. Hai să vedem. Apărăți poziția. Acum, când vorbim despre apărăți poziția, nu o luăm mot-a-mot ce zice acest mesaj, pentru că e ca și cum eu o țin pe mea, tu o ții pe ta. Nu, aici apărăți cumva intenția, ce vrei să faci cu relația asta, pentru că totul pornește de la vorbele pe care le spunem, da? Dacă vrei un nou început, vrei să fii fericit în această relație lângă acest partener, aici e vorba despre îmi apăr interesul, vreau ca această relație să continue, îmi asum, împărat înseamnă asumare, îmi asum această muncă, aceste eforturi pe care trebuie să le facem împreună pentru noi, da? Dar aici, insist, nu e vorba de unul singur. De aceea vorbim despre comunicare aici. Celălalt trebuie să fie informat că tu ești pregătit să te deschizi, să participi, să reconstruiești această relație, ești pregătit să ierți, vrei ca această relație să continue, da? Apără-ți poziția ta și celălalt trebuie să știe că trebuie să-și asume. Nu poate să mai dea bir cu fugiții. Dacă vrea și caută același lucru ca și tine, trebuie să se implice, da? Dar trebuie comunicat, de-aia spun. Nu să-l scoți la tablă, ci să-l reunești cu tine și cu empatie și cu căldură sufletească îi spui celuilalt ce îți dorești tu de la această relație.
dar avem conotație de nou început, fericire, structură, baze, seriozitate și construcție, da? Avem aceste conotații aici. Bun, foarte bine, mă bucur să văd ceea ce văd. Hai să vedem cei singuri, balanțele singure. Luna aprilie, iubirea, să vedem ce vine către voi. Ok, o luăm pe asta, că totul s-a agățat așa, supărată. Avem recunoștință, dragii mei, recunoștință. Cuvântul recunoștință are multe... În creierul nostru se formează o conotație, hai să zicem, negativă în momentul în care zicem trebuie să fiu recunoscător. Dacă eu sunt singur, da, sunt singură și mă gândesc de ce sunt singură, pot să fiu recunoscătoare acestui univers. Îți sunt recunoscătoare, Doamne, că m-ai lăsat să fiu singură. De ce? Nu, creierul nostru nu concepe așa ceva, ego-ul nostru nu concepe așa ceva. E foarte complicat să-i ceri unei persoane să fie recunoscătoare pentru ceea ce are și în acest caz pentru faptul că este singură. Însă este o energie de triumf, energia recunoștinței. Doar când suntem recunoscători sau ne recunoaștem bubele din cap, cum le zic eu, doar atunci vom primi și vom fi învăluiți în această binecuvântare a Universului și va zice, ia de aici, că acum văd că ești într-adevăr recunoscător și ai înțeles de ce te-am chinuit și ești singur în momentul de față. Da, nu știu dacă ați înțeles esența a ceea ce am vrut să spun, dar sigur ați înțeles că voi sunteți semn de aer. Hai să vedem cu ce vine acest mesaj în cărțile inverse. Ia uite cu ce vine. Cu egalitate, generozitate, vine cu reciprocitate. Ceea ce aici e ca și cum, ok, când suntem recunoscători, primim ce merităm, primim ce avem nevoie, nu primim ce cerem. Aici putem să cerem, să fim cerșetori cu mâna întinsă, da? Nu primim niciodată ce cerem. Primim ce, cum am zis, ce avem nevoie, da? Ca și cum fii recunoscător că tot ceea ce ai primit pentru că trebuia să primești. 9 de cupe, satisfacție emoțională, dorință împlinită. Dragii mei, eu cred că la mulți dintre voi se așează liniștea și pacea în sfârșit, în ale iubirii. Și 6 de spade, se depășește o traumă din punct de vedere emoțional, se depășește o perioadă complicată din punct de vedere emoțional pentru unii dintre voi, dar ca să se ajungă la liman, pentru că 6 de spade este cartea care ne arată orizontul, malul, da? Ca să se ajungă acolo, aici este nevoie să învățăm să acceptăm ceea ce ne-a fost dat să trăim. A fost cumva, vine să zic, spre binele tău, altfel nu găseai liniștea asta. Te vei simți mult mai bine cu tine însuți, te vei simți mai puternic, cu o autostimă mai bună, te vei simți satisfăcut și mulțumit. Mai ales pentru că te îndrepți către liniște și pace și vindecare, de ce nu? Te văd singur în continuare, nu e vorba că vine cineva în viața ta în această perioadă, nu. Ideea nu este să vină cineva în viața ta, ideea este ca tu să te împaci cu tine, cu acel trecut dureros, cu acele dezamăgiri din punct de vedere emoțional, cu acele traume amoroase pe care le-ai avut sau acele persoane care ți-au produs traume, da? Poate că unii dintre voi ați fost într-un proces din ăsta de depășire a unor situații
incomode, să zicem așa, din punct de vedere emoțional. Și aici, dacă ați fost în acest proces, acum sunteți în punctul în care singuri, ca și cum singuri vă așezați într-o poziție smerită, îmi vine să zic. Înțelegeți multe lucruri în momentul de față. De aia zic că este o perioadă încă de singurătate, însă cu împăcare sufletească și cu liniște, că cel mai important să fim în liniște și pace. Hai să vedem un sfat pentru voi. Ai înțeles că trebuie să existe reciprocitate, ai înțeles că nu trebuie să... Ai înțeles că trebuie să existe iubire de sine pentru viitoarele relații pe care le vei avea. Ai înțeles multe lucruri. Ai înțeles că nu trebuie să mai cari un anume trecut după tine, un anume bagaj traumatic. Ai înțeles că nu trebuie să mai stai în relații zbuciumate, pentru că 6 de spade pleacă dintr-o zonă zbuciumată către liniște și pace. Deci ai înțeles multe lucruri și asta e cel mai important. Pentru că acum o să intri în relații, de ce nu, direct echilibrate. Tu fiind o persoană echilibrată emoțional, n-ai cum să mai intri în relații dezechilibrate sau să lași persoane dezechilibrate să intre în viața ta. Despre asta este vorba aici, da? Deci e un proces psihologic pentru mulți dintre voi. Mă bucur să văd asta, dragii mei, că înainte vedeam numai dezastre la voi. Hai să vedem un sfat. Avem două. Avem a protesta. Ți se spune să protestezi. E ca și cum prea ai stat tu cu minte în banca ta, probabil, niciodată n-ai zis nimic. Nu, dacă în relațiile trecute aici e ca și cum trebuie să înveți să și protestezi la timp, da? Nu mai sta să ți se umple paharul, cumva. În momentul în care intre cineva în viața ta, tu deja trebuie să știi că trebuie să preiei cumva sau să ai curaj să protestezi și să zici stop, mie nu, asta, comportamentul ăsta nu-mi place, nu pot să accept așa ceva. Deci aici e vorba de a învăța ritmul echilibrului emoțional, trebuie să rămână în tine, da? Odată învățat nu se mai poate dezvăța. Și avem riscă-te, ca și cum, ok, dacă nu ești în acest proces despre care vorbeam, riscă-te să începi să fii recunoscător pentru ceea ce, Doamne, ți-a dat, pentru că are un sens. Ce a vrut de la tine este ca tu să devii o persoană echilibrată emoțional. Atât, nimic mai mult. Ca să poți în viitor să-ți găsești persoana care să vină cu acel echilibru la fel ca al tău, să atragi într-un fel sau altul persoane echilibrate și care să fie reciproce, da? Să existe reciprocitate și să existe corectitudine între voi. Cam asta e ceea ce văd. Foarte frumoasă etalarea voastră. Mă bucur. Vă pup, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!